turte de barabole, burete, domnule, burete. Și mai vrei, domnule, și mai vrei. O nebunie, nu alta. Dacă respecti rețeta și nu ți-ai să-ți trimit ingredientele la tine, bucătărie. Nu. Are un gust, n-ai mâncat în viața ta. Uai, omule, uai, cât-s de bune și cât-s de gustoase. Da, bunica știe, bunica le pregătește și bunica le face de câte ori ne dorim noi. Pentru că suntem 3 nepoți cu strănepoți și tot așa. Dragii mei pofticioși, și să mai zic, haideți să vă arăt cum pregătesc niște turte, da, turte, domnule, făcute ca la bunica la țară. Turte de barabole. Am făcut pâine de barabole și a fost un real succes. Dacă nu mă crezi, caută pâine cu barabole, șef Paul Constantin pe YouTube și am să te dau gata. Și acum fac turte cu barabole. O să-ți placă din numai. Crede-mă pe cuvânt. Totul pregătit, tot aranjat, ingredientele astea le găsești acolo jos ne scrii. Dacă nu le găsești, te invit pe chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi toate bunătățile astea cu ingrediente, cu mod de preparat, cu tot ce trebuie să-ți iasă și așa trebuie. Acum, hai să-ți arăt cum pregătesc torte cu barabole. Mamă, și o să-ți placă, mamă, și o să-ți placă. Și unde mai pui că și de post. Hai să le pregătesc, tare bune. E bine, prima dată nu fac altceva decât activez drojdea. Și am aici în jur de 25 de grame de drojdie de asta proaspătă. O rup așa în bucățări mici. Am aici o lingură de zahăr, undeva la vreo 10 grame de zahăr, pun peste. După care am să pun, ghiceți ce, am aici 300 ml de apă de la barabole. Da, am fiert barabole, că aici e șmecheria, fiert barabole, undeva la vreo 500 de grame de barabole, am fiert eu, 2 cartofi, nu mai mult, și apa rezultată o folosesc mai departe la rețetă. Și am aici, exact cum am spus, 300 ml, 100 ml de apă aici. Apă călduță, nu fierbinte. Mare atenție, dacă e prea fierbinte, omor drojdea. Așa că fii cu băgar de seamă. Și un deget spălat ghine, iei și topești zahărul și dizolvi drojdea în apa de la barabole și cu zahăr. Te speli bine pidește în apă cu drojdie. Și acum tot ce trebuie să faci și să aștepți vreo 50 minute să se activeze drojdea. După care, de fapt, stai lângă mine ca să arăt următorul pas ce trebuie să-l faci cât se activează drojdea. Cum? Nu știi și activarea drojdei? Ei bine, zahărul hrănește drojdea. Bacteriile din drojdie se înmulțesc. Dioxidul de carbon rezultat e practic un pârț al bacteriei rezultate din bacterii de drojdie. Da, cred că am zis bine. Dacă nu, ați înțeles voi despre și vorba. Hai să trec la pasul următor. Am scos în față barabolele și peste barabolele astea am să pun restul de apă de la barabole. Cât? Vreo 200-250 de ml de apă. Ia că așa le pui peste. Tot acum aici pui și o linguriță de sare, undeva la vreo 4-5 grame de sare. Ia ca așa. Iei mixerul vertical și cu grijă de artist le faci totul chisăliță, pastă, super aracet, super prelandez, cum vrei tu să-i spui. Dar aici am o șmecherie și am să spun care e șmecheria cu aceste barabole. Ia. E bine, cam gata cu lipișul. Ia uite-l cum arată. Lichișul ăsta rezultat e bogat în amidon. Amidonul împreună cu făina, îs cam prieteni, îs cam verișori, pentru că și făina conține amidon. Iar barabola o îmbogățește de amidon și se potrivește de minune, mai ales la turte de barabole. Bunica n-avea de asta când era tânără, când nici curentul nu ajungea bine în sat. Ei bine, dar avea un tel, bătea bine, chisa cu furculița, ieșea până la urmă treaba. Ai văzut și tu că la pâinea de barabole n-am procedat așa, dar astea-s turte, sunt altceva, sunt mai gustoase, trebuie să fie leacă altfel, nu de alta. Ia câte drojdea dă semne de activitate. Drept urmare, în momentul să trecem la pasul următor. Și prima oară am să pun barabolele astea super fine într-un bol. Bolul de la Planetar, că doar n-ai învârti eu manual. Da, ia cât. Apoi am să iau să pun făina. Ia ca așa, dacă te întreb câtă făină, 600 de grame de făină. Tot acum am să pun și drojdea. Tot ce trebuie să faci acum este să formezi aluatul. Fie la Planetar, fie dacă nu, manual. Dacă îl faci manual, asta e. Ai o leacă de muncă. Dacă nu, folosești Planetarul, că de-aia l-ai cumpărat. Hai, să dăm biși. Am pus totul grămadă și dăm drumul la treabă. Uite așa. Fii atent aici. Dacă cumva o să se pară că e moale aluatul, mai poți pui făină. Dacă ți se pare că e prea tare, mai poți pui o leac de zamă. Deci nu e nicio problemă. Stai liniștit, cât se poate de liniștit. Că totul se reglează din făină și din zamă. Asta e. Cum cât îl malaxezi? Vreo 10-15 minute. Să se cunoască toate între ele. Să se hidrateze făina bine, să se amestece cu barabolele. Da, e aia. 10-15 minute pe 6, lasă să facă treaba. Și fii cu un ochi aici. Să nu fie nici prea moale, dar nici prea tare. A luat rezultat. O leacă mai încolo decât 3 minute. La mine pare că e prea mulcuț. Drept urmare am să pun o leacă de făină.
cât e nevoie, nu o leacă, cât o să fie nevoie. Aici am cam 100 de grame, dar dacă o să mai fie nevoie, am să mai pun. Ca să vezi la final cum trebuie să arate consistența acestui aluat. Hai, iau și pun așa în ploaie. De fapt, o pun pe toate, că sigur o să mai trebuiască o lepțică și continui cu malaxarea. Ei bine, când vedeți că începe să se desprindă de pe pereții vasului, semnalul e gata. E gata și aluatul. Au luat exact 12 minute să ajung în etapa aceasta. Drept urmare, pot să opresc gălăgia. Am oprit gălăgia că nu mai puteam nici eu. Da, acum ce fac? Hai să-ți arăt cum trebuie să arate acest aluat. Uite așa, e puțin lipicios pentru că, na, avem de unde amidon și dacă te întreb câtă făină suplimentară am pus, am mai pus vreo 250 de grame cu totul. Acum stai 2 secunde să mut și eu planetarul să-ți arăt cum trebuie să arate aluatul. Ia, uite tu aici. Nici moale, dar nici prea tare. Hai să-l scot afară puțin. E destul de elastic. E lipicios din cauza cartofului, dar ăsta e, da? Ai prins ideea. Ia câtă așa ceva trebuie să obții. Ca să scapi de asta, ei bine, pui puțin ulei de floarea soarelui sau de măsline pe deasupra. Ia și o leacă de ulei de măsline. Hai să înglobez așa o leacă uleiuri și să dau formă la aluat. Să fie ca o bilă. Așa cred că o să pot să ridic. Altfel nu pot. Ia uite. Uite tu aici și bine arată. Uite așa. Consistența asta trebuie să o aibă. Îl pui înapoi aici și îl lași să crească. Îl lași să crească 40-50 de minute sau până își dublează volumul. Acoperit, evident. Un ceas mai târziu. Dar ce avem noi aici? Ce avem noi aici decât un aluat frumos crescut? Ia cât-l. Uite și tu ce bine arată. Acum ce rămâne de făcut decât să porționez acest aluat în bucățele mici pentru turte de barabole. I-am dat una, pun și eu puțină făină pe blat, iau și el răstorn. Uite așa, îl adun puțin și să-l împart pentru turtiți. Hai, iau dintr-un capăt. Una e gata și tot așa până când le pregătesc pe toate. Acum am să iau și am să formez turticile. Ia câtă simplu ca bună ziua. Uite așa. Doar un praf de făină. Ei bine, cam asta e. O pui frumos aici și dai cu următoarea. Și tot așa până când le faci pe toate. Hai! Câteva momente mai încolo. Ei bine, dragii mei pofticioși, ia cât. Am format viitoarele turte de barabule și după cum se vede le-am aici întinse în fața mea, n-au ieșit multe, vreo 13 bucăți, așa că am o leacă de prăjit. Lucrez la 2 tigăi ca să termin mai repede. Am una aici și una în spatele meu. Dar, na, asta nu se vede. Dragi pofticioși, haideți să vă arăt cum arată primele formate. Ia uite-le, astea sunt. Acum ce rămâne de făcut decât să iau și să le pun la prăjit. Și apoi cum altfel decât în ulei încins. Dacă te întrebi cât ulei, ei bine, într-o tigaie de asta am pus cam 250 de ml de ulei. 250-300 de ml. Să fie aproape 1 cm de ulei în tigaie. Și am să iau frumușica, exact așa. Dacă e cazul, o mai formez puțin. Dacă nu, îi dai drumul în uleiul încins. Ia ca așa. Și evident că am să pun una și în spatele meu, că, na, să fie bine, să nu fie rău. Iar dacă doriți să nu faceți în ulei, ei bine, turticile acestea le puteți face și pe plită. Dacă nu le vreți pe plită, le folosiți într-o tigaie, în ce vreți voi. Însă, eu am deja turte făcute, să zic, în felul acesta pe plită sau în tigaie. Drept urmare, pe asta am să le fac în ulei. 3-4 minute pe partea asta, întorc pe partea cealaltă, încă 3 minute și am terminat cu gogoșica asta minunată. Privește și tu cum se umflă. Arată bine. Arată impecabil de bine. După 3 minute. Ia să încerc să o întorc pe partea cealaltă, sper să nu sparg bula. Am spart-o, dar asta e. N-am ce să-i fac, să ajungă ulei peste tot. Uite și tu ce umflate sunt aceste turte de barabule. Încă puțin și o scot afară. Dragilor, gata turticile. Ce rămâne de făcut decât să le aranjez și eu așa o leacă, să le fac o poză de ochii lumii, după care să vin către voi cu marea degustare. 3 dintre ele au făcut pași imediat. Nu vă imaginați cum au zburat. A venit cel mic, a luat una, a venit cel mic, a mai luat una, a venit încă o dată cel mic, a mai luat una. Și a rămas cu 10. Dar fac față cu ele. Hai să vedem ce-a ieșit. Abia aștept. Pofticioșilor, am făcut turte de barabole. Da, nu se putea să nu fac. Am făcut pâini cu barabole, am făcut. Era vremea de turte cu barabole. Și turte de barabole sau turte cu barabole de post. Da, și hai să arăt o schemă. Vezi tu turta asta? Ia fi atent aici. Uite.
Ia fi atent. Ai văzut așa ceva? N-ai văzut. De când muma te-a făcut, n-ai văzut așa ceva. Uite aici ce-i faci. Uite aici, burete, domne, burete. Zici tu dacă așa ceva nu-i nemaipomenit. N-ai văzut în viață. Și nu-i singura, uite, faci la asta. Ia, uite. Și mai vrei, domnule, și mai vrei. O nebunie, nu alta. Dragi mei povestitori, și să vă mai zic decât hai să o degustăm, să vă spun și vouă ce a ieșit aici, că vorba aia sunt garantate. Așa că în șire și urmează, asta am să fac. Am să iau și am să rup așa frumos bunătatea asta și ia uite o leacă aici cum arată. Și să mai, domnule, poți să umpli cu salată dacă vrei, poți să-i pui și cărniță, e nemaipomenită. Ia să vedem cum e la gust. Are un gust, n-ai mâncat în viața ta. Wow, și bună e. Văleu și bună e. Incredibil de gustoasă, nu alta. Dragii mei pofșoși, încercați rețeta asta că nu o să regretați cât de puțin, mai ales că sunteți în post, mai ales că vreți să vă țină de foame. Ei bine, tortița asta de post vă ține de foame, vă ține de ce vreți voi. N-aveți nevoie de pâine dacă faceți turtile astea. Și aduceți și voi. O leacă de luat cu 2 barabole, nebunie. Așa că și să vă mai zic. Vă mulțumesc că v-ați uitat până la final, vă mulțumesc că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că îmi dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că vă abonați la canalul meu de YouTube și mai nou, că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta e trecută pas cu pas sau sunt trecute pas cu pas cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vor revedea cu o rețetă super delicioasă, rămâi flămâni de amintiri mereu pofticios cu gândul la bunătatea asta de gogoș. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim sănătoși și fericiți data viitoare. Pa, pa și toate cele bune! Mamă!